am fost singur, am fost înfiat. Eram și două nume. La oraș, Iași. Eu, când am prins a mișca pe aici, pe acolo, nu era Capelul Mircea, nu era Alexandru, dar Ceanișor, că acolo la urmă. Vărsătoarea din Iașului era pe unde aproape de unde stau, podul de piatră și podul de fier. Alături, podul ăsta nou, acolo se vărsa unul din Târguiaș. Din Târguieșul ăla, da? 4 linii de tramvai. A fost o copilărie frumoasă, am fost singur la părinți. Când v-ați născut? În 47. Am început clasa întâia la Sădăveanu, prima clasă, pe colț, firma Vasile Alexandriescu, clasa a 5-a, spre mai aproape de casă. Numărul 11 era atunci și în spate la Victoria, acum mai 31, școala numărul 31. Ce-a terminat și eu m-am făcut ceterist. Aici m-am șăgneștit, încit sens, cu gura, eram cam cu gura mare, nu-mi convenea unde trebuie, mă lua gura dinainte. Dar aici era o mafie cam cea mai mare peste tot. Dar fiind și înaintat în vârstă de acum, nu cum a intrat mințile în cap, gândea că îți vede aici și dar cum mai duc. Aici e cel mai. Condițiile erau grozave. Nu era muncă fizică, dar avea o răspundere foarte mare. De exemplu, eu lucram la vecini și toată marfa care trecea, exportul care trecea în tura în care lucram, nu? Alături, eu predam organelor sovietici, cum s-ar spune. Erau basarabe. Erau, de exemplu, vameștii care primeau 50 de luni de salat, știau o limbă străină, el vorbea românește, asta era limbă străină. Așa cu... Și-a trecut timp, am la pensii, asta am câștigat, marele meu câștig a fost vârsta. Când mă gândeam, vedeam, eram activ încă și vedeam moști nevoți, vârsta de pensionare era 60, la 62. Și vedeam la 62 de ani, cam cum sunt eu acum, dacă nu cumva o leacă mai. Și cara, și geantă, și boace, și înseamnă feninare la tren, semnalizarea trenului. Era o tren de marfă, nu eram la călătoare. M-am făcut, eu am vrut să intru, de ce? Că mă scoțâsă de alături, de la vecini. Că acolo trebuie să dai raportul, că am ce face colegul. Ori nu spun nimic, eu nici membru de partid, mă și trag pe dreapta. E și era avantajos că până pe 89 avem 2 ruble pe tură. După 89, $2 pe tură. Erau plus că mergeau cafea, țigările, așa. Mă rog. Dar serviciu era serviciu. În 1989, în decembrie 1989, ce așteptări aveați dumneavoastră când ați văzut ce se întâmplă în toată țara? Ați plâns? V-ați bucurat sau cum? Ca oricare. Cu un coleg de serviciu am luat câțiva metri de cărnaț. Atunci, când sunt din noapte, am venit acasă, așa, o sticlă de coniac și ne-am apucat să jucăm tabli și la televizor, în bucătărie, la televizor. Nu ne vedea crede și vedeam. Când o ieșit el la balcon și huiduit, și culmea că ăla care era secretar de patentitură, cutrâne asta, așa. Fiecare trăgea ca să trăiască cât mai bine, cât mai... Unii beau, unii întind coarda. Aveți copii? Am unul. Dar când am născut eram în deplasare la montaj la Zalău, la Tlatură. Și l-a trecut o vară și nu eram liști. Am trecut în Ulie. Și cu ea ținit, dar ei au jucat handbal și cu gruia și au rămas peste rapid. Ca antrenor, s-a accidentat și pe ani și am 41 de ani, cam așa ceva. Așa, mulțumim. Da, da. Cum mă să ține legătura? De când ne-am separat, o dată am văzut, cam așa.
Târgul ăla e mare. Vă este doar de el, de copil, da? Nu, trebuie să... Nu, pentru că am stat mult împreună. Atunci... Cel mai rele. Când bătrânesc, poate. Și nu că, vai, când bătrânesc, dar mă mișc mai greu. Deci, capăt așa, volumă. Și cum am spus, acum vreo 8 ani, nu mai dau bani pe țigarete, am început să mă ocup iarăși, dar nici nu mai fumez ca să poate mai slăbesc. Așa mă duc. Asta e logic.